degeaba îmi piaptăn eu firele astea baby hair, pentru că așa voi arăta toată ziua dacă nu le fixez cumva. Și cea mai bună variantă pe care am găsit-o este rimelul de la, sau mă rog, gelul pentru fixare de la Meloni, whatever, nu știu cum vreți voi să-l numiți, eu îl denumesc rimel și efectiv treceți așa prin păr. Uitați cât de bine s-au și fixat astea de aici, de la ureche. Bun, aici neapărat. Mie îmi place să fie așa perfect. Bun, aici la rădăcină. Fetelor, încă ceva aici e foarte important să insistați, gen la ureche. E foarte urât dacă se face cută.